Victima, un timonier angajat al unei societăți comerciale care își desfășoară activitatea în port, încerca să lege un convoi de un împingător. Atunci s-a dezechilibrat și a căzut de la înălțime pe o barjă. Bărbatul a fost dus la urgența spitalului județean și după mai multe investigații a fost diagnosticat cu traumatism cranian acut. Medicii spun că starea lui este stabilă. Oamenii legii și inspectorii ITM au declanșat o anchetă.